Când cei mai mulți se nasc într-o familie, când eu mi-am deschis mai bine ochii, de fapt eram într-un orfelinat. La aproximativ 3 luni și jumătate aveam să fiu abandonat într-o creșă unde gălăgia, foametea, unde frica erau prezente. Când aveam nevoie mai mare de cineva care să îmi ofere protecție, dragoste, siguranță, mi-am dat seama că viața mea nu este ceea ce trebuia să fie. Nu eu am ales să mă nasc în lumea aceasta, dar a trebuit să accept că sunt parte din ea. La vârsta de 7 ani, o dubiță comunistă a parcat în fața porții creșei. În următoarea oră nu mai eram acolo. Împreună cu 30-40 de copii eram duși la un orfelinat unde aveam să petrec următorii 11 ani. Ce a urmat e de nedescris, parcă era iadul pe pământ. Viața din orfelinat nu era cu nimic mai deosebită decât cea dintr-o închisoare comunistă. Aveam parte de aceeași mâncare searbădă, apă clocită, de aceeași îmbrăcăminte slabă. Aveam parte de condiții inumane, improprii. Ne îmbolnăveam foarte des, din cauza că nu ne hrăneam foarte bine. Educația era precară, iar asta m-a afectat pentru tot restul vieții. Eram izolați undeva în afara orașului, la 23 de kilometri, unde nu puteam fi controlați. Eram expuși la atâtea abuzuri fizice, emoționale. Cei care trebuiau să aibă grijă de noi, dascălii noștri, se refugiau în cancelarie de frica celor mai mari. Asistații, așa cum erau numiți băieții cei mari, care în fiecare seară ne persecutau, îmi aduc aminte când într-un club din orfelinat eram înghesiți toți acolo și unii erau bătuți crunt, în mod deosebit țiganii, abuzurile fizice, agresiunile verbale erau elemente prezente zilnic în viața noastră a fiecăruia. Lucrurile acestea, ca și copil, să le observi, e o catastrofă emoțională cumplită. Toate acestea au fost tabloul vieții mele într-o perioadă de 5 ani, 5 ani de întuneric. Au fost momente în care mă uitam la mine și nu vedeam decât un om fără perspectivă, fără scop, fără valoare. Mă vedeam atât de inutil. Am început dintr-o dată să devin agresiv, m-am refugiat în minciună pentru că vroiam să-mi ascund trecutul dureros. Am început să-mi urăsc părinții, să-i urăsc pe cei care m-au bătut, care m-au agresat. Nu mai îmi doream nimic. De fapt, nu mai aveam niciun motiv pentru care să trăiesc. Imediat după Revoluție, o expansiune a mișcării religioase a avut loc în România. Erau tineri din diferite biserici care veneau și vizitau orfelinatele la rând. Prezent fiind într-o vacanță de vară, am observat un grup de tineri care au venit în vizită la copii și i-au adunat pe copii, i-au pus în club, haideți să cântăm și să vă citim ceva despre Dumnezeu. Am participat și eu la una din aceste întâlniri și am fost plăcut surprins să îi ascult pe acești tineri, atât de pasionați erau de ceea ce cântau, de ceea ce vorbeau, despre felul în care Dumnezeu l-a trimis pe Fiul Său pentru noi, copiii orfani. M-am simțit stârnit, răvășit, bulversat. Cum adică a venit Fiul lui Dumnezeu, Iisus, să moară pentru mine? Eu ce caut aici atunci? Dar am privit obiectiv și cu toată sinceritatea am stat și m-am gândit, dar dacă Dumnezeu există și El chiar mă iubește, dacă Dumnezeu are un plan deosebit cu viața mea, în ciuda trecutului meu, disperarea care făcea parte din viața mea n-a făcut altceva decât să mă împingă spre cineva care să mă scoată din necazul acesta. Și cine putea să fie altcineva decât Dumnezeu? Momentul întoarcerii mele la Dumnezeu a fost un moment spontan, a fost unul natural. Dumnezeu este tatăl orfanilor și îngrijitorul văduvei. Când eu am citit aceste lucruri în Biblie, am spus, wow, Dumnezeu tatăl meu, Dumnezeu deasupra mea în toți acești ani. Da, părinții mei m-au abandonat,
Dar am un Dumnezeu atât de puternic, un Dumnezeu mare. Este Dumnezeul cerului și al pământului, este Tatăl creator a tuturor lucrurilor care se văd și nu se văd. Și pot spune cu certitudine că Dumnezeu este Tatăl meu. Mă numesc Florin Călinescu și aceasta este povestea mea cu Dumnezeu.